toți ca ceilalți să-ți dea dragoste în cash, că banii n-aduc fericirea decât dacă îi muncești. Și da, poți să zici da, fie că e bună sau rea viața ta. Cum ai putea tu să știi când ești vesel dacă n-ai fost și trist cândva? Și dacă-ți dorești să ajungi bogat, nu-ți uita sufletul sărac. Cu soarta asta e luptă grea și o să o câștigi. Hai spune așa: pe banii mei, pe barba mea, da, da. Tot ce-am făcut, tot ce-am făcut în viața mea, și n-am depins niciodată de nimeni, de nimeni în afară de mine. Pe banii mei, pe barba mea, da, da. Pe barba mea, pe barba mea.